Salutare, dragii mei! Astăzi vreau să discutăm despre un subiect foarte important pentru toți pasionații de bucătărie. De ce să alegem un tocător din lemn masiv în loc de unul din plastic sau sticlă? Să vedem care sunt beneficiile. În primul rând, tocătoarele din lemn sunt mult mai prietenoase cu lamele cuțitelor tale. Lemnul este un material mai moale comparativ cu sticla sau plasticul, ceea ce înseamnă că nu va toci cuțitele la fel de rapid. Așadar, vei putea să-ți folosești cuțitele preferate pentru mai mult timp, fără să fie nevoie să le ascuți atât de des. În al doilea rând, lemnul are proprietăți antibacteriene naturale. Da, ai auzit bine. Anumite tipuri de lemn, cum ar fi nucul sau bambusul, au capacitatea de a inhiba creșterea bacteriilor. Asta înseamnă că un tocător din lemn poate fi mai igienic decât unul din plastic, care poate adăposti bacterii în zgârieturi și tăieturi. Un alt aspect important este durabilitatea. Tocătoarele din lemn masiv sunt construite să reziste. Cu îngrijirea potrivită, un tocător din lemn poate dura ani de zile și poate deveni chiar o moștenire de familie. În schimb, tocătoarele din plastic sau sticlă tind să se deterioreze mult mai rapid și trebuie înlocuite frecvent. Nu în ultimul rând, să nu uităm de estetică. Un tocător din lemn masiv arată absolut fantastic în orice bucătărie. Este mai cald și oferă un aspect rustic natural, care poate completa perfect designul bucătăriei tale. În plus, lemnul îmbătrânește frumos și capătă o patină care îi adaugă caracter. În concluzie, dacă îți dorești un tocător care să protejeze cuțitele, să fie mai igienic, să dureze mult timp și să arate minunat, tocătorul din lemn masiv este alegerea ideală. Așa că data viitoare când îți înnoiești ustensilele de bucătărie, nu uita să iei în considerare un tocător din lemn. Mulțumesc că m-ai urmărit și nu uita să dai un like și să te abonezi pentru mai multe sfaturi utile în bucătărie. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!